Un român muncește în medie 25 de minute pentru a cumpăra un litru de bere, în timp ce un neamț muncește mai puțin de 4 minute. Ei, atunci când vine vorba de băut un litru de bere, timpii se inversează. Recunosc în fața acestui aparat că orice bețivan care ajunge în orice spital să plătească cum este legea, așa. Pentru că nu pune nimeni să bei cu forța și nu-i toarnă nimeni în gât un pahar de rachiu sau vin, da? Auzind acestea, Usain Bolt, cel mai rapid pământean, s-a dus la festivalul berii. ProTV-ul este de multă vreme încoace un model de televiziune în România. Și nu vorbim doar de show-urile lor pline de talent sau de voce sau de Masterchef, ci și de știri, unde proteviștii își manifestă excelența prin felurite subtilități. În data de 30 septembrie, jurnalul lor de știri a avut următorul material. Îmbrăcați în haine de sărbătoare și cu podoabe care mai de care mai strălucitoare, înalți prelați, veniți din toate colțurile țării, au participat la sărbătorirea prefericitului părinte Daniel. În această zi în care a împlinit 6 ani în vârful Bisericii Ortodoxe Române, Patriarhul Daniel a spus că prioritatea numărul 1 a bisericii noastre rămâne finalizarea Catedralei Mântuirii Neamului. Pe scurt, Patriarhul a împlinit 6 ani de mult prea înalt sfințire, fericire și alte chestii. Așa că s-a întâlnit cu toți amicii lui copleșiți de cruci de aur și mult prea înalți fericiți și au discutat despre cum să cheltuiască niște 600 de milioane de euro pe o catedrală. Dar și despre alte chestii esențiale poporului. Cei de la Patriarhie au profitat de ocazie și le-au cerut oficialilor să declare înălțarea zi liberă pentru toți românii. No, băieților, greșiți! Nu e auriți și prea fericiți, e aiuriți și cu final fericit. În România, 8 minori dintr-o 100 trăiesc la nivelul de sărăcie severă, conform UNICEF. Cine? Daniel Oțil? Între timp, părinții spirituali ai Bisericii Ortodoxe... După ceremonie, reprezentanții bisericii și cei ai statului s-au retras la un pahar de șampanie. Și aici intervine subtilitatea. În cadrul aceluia jurnal de știri, ProTV-ul a avut și următorul material. O poveste impresionantă vine de la Iași, unde preotul unei bisericuțe din curtea unei maternități a devenit părinte adevărat pentru 10 de copii sărmani. Cine? Daniel Oțil? Oh! Unii sunt de la țară, din familii amărâte, care nu au bani pentru haine sau rechizite. Alții au rămas orfani și nu au unde să se mai ducă. Pentru 4 adolescente, acest om bun a închiriat o casă și din sumele dăruite de credincioși le acordă câte o bursă de 500 de lei. Ați observat diferențele? Sunt micuțe, dar observabile. Unii sunt îmbrăcați în aur și beau șampanie. Alții ajută copii sărmani să meargă la școală și să aibă cu ce să se îmbrace. Nu-mi zic că e Daniel Oțil. Iar ProTV-ul a scos asta în evidență în cel mai finuț mod posibil. Sărbătoritul a primit icoane, trandafiri și foarte multe urări din partea celor mai înalți oameni din stat. Preotul Damaschin nu are o parohie obișnuită de cartier la care să vină și oameni cu stare și să facă donații.